Nu cred că o să particip. Contează un biet amărât, un biet elev de clasa 12-a, nu cred. Și dacă nu te implici, înseamnă că nu vei avea niciodată un cuvânt de spus în deciziile care se vor lua ulterior în numele tău. Gândesc, cred că o să merg de data. Campania Tinerii Votează este o acțiune non-guvernamentală având ca scop creșterea gradului de implicare al cetățenilor români la alegerile locale și generale. Campania este inițiată de Centrul pentru Educație Democratică și Centrul de Resurse pentru Societatea Civilă cu sprijinul Ambasadei Statelor Unite ale Americii. La dezbaterile de la Galați au fost prezenți Cătălin Avramescu, profesor la Facultatea de Științe Politice din Universitatea București, și Radu Găină din partea televiziunii publice. Când vine vorba despre alegerile de la 1 iunie, părerile studenților gălățeni sunt împărțite. Merită să te duci la vot? De ce nu? Bineînțeles, e un drept al tuturor. Îți înțeleg că te vei duce. Bineînțeles, întotdeauna am fost. Nu merită, părerea mea. Nu merită. Deci oricare ajunge acolo sus, tot aceeași chestii nu o să se schimbe nimic. Deci ca student nu recomand nimănui să se ducă la vot. Dacă rezolvă cineva problema cu câinii comunitari, mă duc votez pe ăla care s-a ocupat. Asta e ideea. Ca să ducă la vot n-ar mai trebui să pună afișuri peste tot, n-ar mai trebui să se facă atâta publicitate. Banii ar trebui investiți în altceva. Până la urmă, răspunsul la întrebarea merită să mergem la vot îl vom afla pe 1 iunie.